Bă, stai cu Eu cu Stai, Ede. 3, 2, go. Salutare tuturor și bine v-am găsit la un nou episod de pe canal cu Vederski. Suntem aici alături de Capa Jason și Mufă Spartă. Salutați! Salut! Mă răveta, e a 3-a oră când o luăm. Ce părere ai de Metin 2 în 2020? Răspund eu primul sau Muf? Tu. Aoleu. Ăsta se ia după tine. Hai mă, răspund eu, da? Nu mă ia, lasă-l pe Mufă. Hai, bă, nu mai e ce prostie asta, că mâine Mufă răspunde, mă. Mufă. Ce părere ai de Metin 2 în 2020, Mufă? Un joc de terminație. Și tu, Vederski? Cum a zis colegul? Ok. Nu mă pune colegul. Ce părere... Colegul drum. Ce părere ai la Pașca? Mamă. Mai departe. Să doresc mult. Hai să continuăm. Stai mă că pierdui ăsta. Ce părere ai de Warriors în 2020? Mufă. Bă, ți-am mai zis mai devreme, în afară de fapt. Păi asta e ce e mai devreme, că nu există. Acum, Da, hai zi. Ți-am zis și așa în privat, ești prost. Da, mă, hai zi. În afară de fapt Logic și Abyss, restul nu mai contează. Ăștia arată puterea. Dar ți cringe când o zici așa de plină. Ce mă știi tu ăsta, uite. Cum a zis coleg? Păi ce asta? E bine, Mufă, ce părere ai de playerii de s-au apucat acum în 2019-2020? N-au niciun caz. Ce rău e cu ai. Lăsați-vă, băieții mei. Niciun caz n-aveți. Cum a zis colegul, a? Da. Acum... Tot el răspunde. Clar, eu am putere de plină. Hai mă, eu trebuie să răspund acum? Suci cu măta? Da, hai că răspund eu acum. Da, playerii din 2000... Da, așa. Nu prea sunt buni. Atât. Mai bine... Hai. Dă-i mai departe. Acum zic eu player și tu îți dai cu părerea despre ei, da? Da, primul Mufă, da? Cu pe Moase. Auzi tu pe Moase, ce mănânci vrele? Sobe? Ce mănânci așa bine? Nu-i posibil. Ăsta se intimidează în fața camerei. Un sura decent. Zici tu. Sugi. Uite, tu fac pe aia cu bicicletă. Taci, măule. Hai, eu trebuie să spun acum părere? Hai, zi. Frumos, de treabă, joacă binișor. Gabi Real. Un mental bun. Joacă bine. Floppy. Cel mai bun arcaj, după părerea mea. Respect. Zi-mă și tu. Da, stai mă, că numărul 1 arcaș. Stai să-l șterg de aici a doua oară că l-a pus ăsta. Așa. Capa Jason. Cel mai bun mental. Cel mai bun mental. Eu. Vă nenorocesc. Un player bun pe mai multe rase. Mulțumesc. Multifuncțional. Ia, zi next, ia că Pe rasa mătii ești cel mai bun, Sami, bravo. mari în rasa ta de handicapat. Joci Trecând mai departe peste... Oricum nu contează opinia moldoveanului, trecând mai departe, Coracao. Coracao? Nu știu. Ce să zic de Coracao? Un caracter bun. Ce-a fost asta? Cum a zis Floppy atunci de Un Sami? caracter bun. Băi, cum ai zis Floppy atunci de Sami? E băiat bun și în realitate și pe joc. Așa, Coracao. Joacă bine. Cu așa, cu culore. Cine e mai expiratul ăsta? Mă, nu știi, Mufă. N-ai jucat atâția ani cu el. Ce culoare? Suci.
Da, mă. Parcă a fost șaman, nu. Juca bine pe vremea lui. Pe vremea lui. Era oarurile alea, 100 versus 100. Așa, un jucător vechi care Și nu atât. prea mai joacă bine. Dar mai joacă Cuie. Sugi. cel mai terminat copil. Cel mai prost șaman care l-am văzut vreodată. E Pe care. terminat. Pe care. Pe care mamă, la nebunit Spania asta cu aia nu se mai... Nu mai știi română, muf. Adevărat. Nu, că știa Da, înainte. X bat cuie. Un șaman. Atât. Și nimic mai mult. Next. Da, stai așa. Că Dacă am așa, uitat. ăsta se pe ăsta. Things. Thanks. Hai. Hai, mă. Cloșca. Un mental bun. Asta, n-ai cum să vorbești cu el. Next. Da. Nu gândești. Dazu. Da, Zod încă de și joacă și joacă bine. Bravo, mă, știi bine. Bravo. Da, bravo. Da, Zoe e un arcaș bun. Roha. Cum a zis și colegul, pune story cu bordul de la mașină. Cum? E zi mai aia cu nu e zi de la Dumnezeu să nu pună Nu e zi story. de adevăr să nu pună story cu bordul de la mașină. Pe Instagram. Da, un mental bunicel. Așa. Da, mă. Adi. Ce joacă el, mă? Sura? Un sura bun. Bun spre cel mai bun. Da, frumos răspuns. E numărul 1, sura. Și atât. Next. Cemeterii. Ia. La fel și el. Joacă bine. Nu joacă bine. Prea inspirație, uite-ți. Bă, ce fulgere bun. Hai, mă. Next. Da, mă. Stai așa. Alo. Yuki. Yuki. Nu știu. Câinele lui Takumi. Un țigan Borât. borât cu ceas la gât. Nu. Da. Hai că am zis-o cu aia. Dar Yuki e de treabă cu ea. Frumos de treabă. Joacă bine, numărul 1, arcaș. Flop e numărul, scuză-mă. Mai dă Nicușor, mai dă Nicușor. Păi că pe clatere. Gol! Gol! Hai, mă, să trecem mai departe. Filmăm de jumătate de De oră. minte minutul Haide, ăsta. mă, dați drum. Hai că e urmă. Takumi. Copilul Metin 2. Copilul Da, Metin tot 2 aceea, și ca în un fine, mental bun. Claudiu. Mental bun. Claudiu. Fulger. Cine e Claudiu? Iutaka. Iuta, te cuci. Te cuci. Bă, prostule, dar nu așa repede, mă. Hai, mă, Iutaka, zi. Bă, pe chelia lui marmotă proastă morții lui. Te cuci cu măta. Bă, hai să nu mai zic ăsta prostia, hai mai repede. Aspirină. O dulce să dă băiat. O dulce. Da, unde lucrezi? La Dabodonă. La Dabodonă. O dulce să dă băiat. Aspirină, dacă auzi asta, vreau să știi că mi-e dor de tine. Întoarce-te acasă. Bă, să te bărbirești, părule, că ți-a dat... Bă, nu. Aici ți-am cel mai bine în brațele noastre. Nu-i Auzi, Aspirină, ce te dai, vărule, de miroșea bine cu bicicleta? Bă, e a treia oară când o zici. Chiar așteptam să zic.
Hai cu aia următorul. AKH. Focul, iese focul. Un șaman bun. Aștept telefonul AKH. Încă nu ți s-a dus focul. Da, hai să trecem mai Arză-te-ar departe. focul. Arză-te-ar foc. Da. Sărind peste acest moment foarte cringe. Continuăm. Mufă. Top 5 șamance. Bă, nu știu, mă. Dene. Cea mai terminată fată, șamancă, cum vrei să o luați. De-aia vă urmăriți amândoi pe Instagram. Mă, vărule, cine urmărește pe ea? Da, mă, da. Așa. Hai, eu, da? Pe stai, mă, Wedelski e pe contul ăla pe Dene și a făcut confect, ești nebun. Așa. Hai, Deci Te mint. Dene pe primul loc. Zici tu pune 5 șamance, nu fă Nu ca... mai știu, mă, ce alte șamanci. Haide. hai. Continuă. Pune-mă acolo, nu mi-ești prost. Nu știu. Morena Nu știu. Sicuța, Violeta. Mori. Morena. Da. Hai de pula mea. Wedelski. Prima în top, Narcisa, restul nu mai. Bun. Top 5 brez de ăsta, Mufă. Fac logic, Abyss. Nu mai știu. Oprește-te atunci. Așa. Atât. Moldoveanu. Așa, prima Și nu cea de în urmă. Prima fac Logic, a doua Abyss, a treia Shield. A luat aspirină. Avalanche. Băi, a luat aspirină, bă, tu ești prost, spune și pe A, da, Hai, jet, deci a treia i-a luat aspirina, a patra ăia, da. Avalanche-ul și al cincilea Piepurescu. Și ce mai conține? A, bă, da. Bă, coi, bă, filmăm de jumătate de oră, sunteți proști. Lasă așa, vorbe, că e bine. Tu, așa, top 5 sura, Mufă. Rupem Oasei, Wedelski, Sami și cu... Stai, și cu Și cu Yutaka. tine, mă, și cu tine. Zi, Yutaka. mult. Hai, eu acum? Bun. Primul Adi, al doilea Primul Adi. Al doilea Vodka King, al Bă, treilea... am uitat de vodka English, prost, pelicanul. Vai. Al treilea Rupe Moase, al patrulea Cemeterii și al cincilea... Da. Atât. Al cincea Claudiu Fordăin, așa, continuă. Claudiu, așa. Așa, man. Top 5 șaman. Doamne, îi zic top 5 șaman, mă întreabă top 5 șaman. Am auzit, mă, ești prost. Iartă-mă, Prin gâtul, scuze. mă. Top 5 șaman. Mufă. Chiu culoare. Adelin. Până acum că e terminat. X-Bat. Lasă-mă. Lasă-mă. Nu fost partă. Și Sami. Bravo. Bă. Da, bravo. Primul la șaman e aspirina, Hai că al da. doilea... Îl pune al Adelin doilea- în cam, gață, știi, ești nebun. Al doilea Adelin, al treilea Coracao, Peleac, al patrulea Culoare. hai, Culoare și al cincilea Da. Bă. E foarte bine, Mufă la Ninja, top 5. Gandalf. Coco, you like? Flop. Sami. Și cu Dazu. La Arcaș e 1 Floppy, 2 Yuki, 3 Dazo, 4 Ken și ăla, al cincilea Și Sui. nu, Da. și Scrie. Hai că las. Wedelski. Sugi.
Sug. Așa, acum, pe top 5 mental. Mufă Spartă, Wedelski, Takumi, Gabi Real și cu Strong. Mufă încă o dată. Am zis primul eu, ești prost să te mint. Păi nu, te mai pune o dată. Așa, Wede. Da, bravo. Primul Mufa Sparta. Al doilea Capa Jason. Al treilea... Așa, și un mesaj de încheiere. Taci mă că vreau să fac top. Băi, Al lasă treilea e... Deci așa. Al treilea. Și că lasă-mă că vreau tu. Al treilea Strong. Al patrulea Nașu și al cincilea Takumi. Așa, un mesaj, că așa scris ăsta aici de încheiere. Zi Wedelski. Cu zi tu, mă. Mufă! Elena, te rog frumos, întoarce-te la mine, te iubesc. Ah, mi-a furat. Mamă! Da, și cum a zis colegul. Da, cam acesta a fost. Drumuri bune, colegul. Bă, mai... Drumuri bune. Bă, dar Un MCV la Pașcani. lasă-mă vă. Drumuri bune, colegul. Bun, ați terminat? Poți să fac încheierea? Da, bravo. Lasă-mă. Ia fă tu, mufă. Nu o fac eu, frate. Bun, aici... Da, taci, mă! Aici se încheie videoclipul. Alin Sulea vă salută pe toți. O seară minunată alături de cei dragi. Paște fericit! Da.